Salut! Aici Ciprian Rusen de la Digital Citizen și în acest clip vom despacheta împreună primul router wireless pentru consumatori care are suport pentru noul standard 802.11ax. Este un termen tehnic destul de anost, numele de marketing al acestui standard este Wi-Fi 6 și de aici înainte vom auzi de Wi-Fi 6 din ce în ce mai des. Acum hai să vedem ce e în cutie. Așa cum se observă cu ochiul liber, este destul de masivă și grea, cântărim peste 1 kg. Când o deschidem imediat, găsim niște pliante. Primul ne oferă niște informații de ajutor. Cum spuneam mai devreme, este vorba de un router nou cu un standard wireless nou și ASUS știe deja că unele plăci de rețea wireless de la Intel au probleme în a se conecta la rețeaua emisă de router. Drept urmare, ASUS ne oferă aici informații despre ce avem de făcut astfel încât conectările să meargă fără probleme din prima. Bun, acum găsim și un alt pliant, de data asta cu detalii de conectare la serviciu de VPN specializat pentru gameri, numit WTFast. Și, în sfârșit, vedem routerul. Acesta este mare, cântărește aproximativ 1 kg, iar pe spate un aspect deosebit la el este faptul că are 8 porturi Ethernet, ceea ce nu găsești prea des pe routerele wireless pentru consumatori. Mai avem un port USB, avem portul pentru conexiunea la internet, butonul WPS, mufa de reset, mufa pentru alimentare și butonul pentru pornirea-oprirea routerului. Pe partea de sus aici avem LED-urile tradiționale care ne semnalează starea de funcționare a routerului și aici o ușiță care ascunde un port USB 3.0. Aici mai avem două butoane, unul pentru controlul LED-urilor și unul pentru controlul Wi-Fi-ului. Acum să vedem și ce altceva mai avem în cutie. Încă desfacem, vedem imediat cele patru antene. Acestea sunt detașabile și trebuie montate pe router pentru ca totul să funcționeze corect. Dacă deschidem cutia mai departe, găsim un cablu Ethernet și alimentarea routerului. Dacă ne mai uităm și aici, avem ascunse manualul de utilizare, care va fi foarte util, și garanția în mai multe limbi de circulație internațională. Atât, ajunge pentru astăzi. Vom testa acest router în zilele următoare și nu ezitați să citiți review-ul nostru atunci când va fi publicat. Mersi, la revedere!